Bine v-am găsit! Deja a început perioada altuirilor, așa că astăzi am venit la țară pentru a face câteva și voi începe prin altuirea unor meri. Mă interesează în mod special 3 soiuri și o să altuiesc pe ce mi-a rămas din înmulțirea prin marcotare. Am care renunțat la rădăcina respectivă, dar am mai dat anul trecut câțiva lăstari din el și mai am încă unul păstrat în spatele curții, așa că voi face undeva la 4 altuiri. Altuirile le-am ținut în frigider până în momentul ăsta, timp de cel puțin o lună jumate, în mai multe pungi, și am păstrat acolo și câteva suiuri de piersică. În episodul de astăzi o să fac altuirea mărului pe portaltoi sălbatic din Drajoni. Așa am înmulțit eu portaltoiul de măr la mine în curte și tot așa o să fac și pe viitor în cazul în care mai am nevoie. Aceștia altui promisiune la un prieten. În toamnă o să vină să și ia și sperăm noi că în toamnă o să ia pomul gata altuit. Asta dacă va prinde și se va dezvolta până în toamnă. În episodul de astăzi o să vedeți cum se altuiește mărul. Metodele clasice probabil o să fie ori sub scoarță, dar probabil o să fie de copulație perfecționată sau semicopulație perfecționată, ori prin crăpătură. Acestea le execut eu mai ușor. Mai este și varianta în V genul Omega, dar e puțin mai complicată, dar tot cu prindere de 100%. O să folosesc metodele clasice și care dau randament. Lucru cel mai important și în același timp încerc să și explic. În episoadele următoare o să vedeți ce s-a întâmplat cu pomul tufă. La un moment dat era o tufă, a apărut la Romus 3 și am fost întrebat care este scopul acelui pom tufă. O să altuiesc și acolo pe cais pentru că am renunțat la el anul trecut și am altuit un piersic de toamnă, superba de toamnă, dar asta în episoadele ce vor urma. Să trecem peste această prezentare și să încep să fac altuirile. Am venit cu altuirile, o să fac pe acești 3 trunchi altuirile cât mai la bază. Și o să am grijă ca ce lăstari vor da din ei să-i retez. Acesta este unul separat. O să-i dau cât de cât o formă, că poate mă folosesc de el anul următor, dacă mai fi nevoie. Și de acesta nu mai am nevoie. Bun. Am făcut cât de cât ordine pe aici. Încerc să îndepărtez altuii ăștia, să nu cumva să-i fac o infuzie cu ceilalți, cu lăstarii ăștia. Și o să iau primul soi din Florina, pentru că am eticheta aici. Voi folosi de această etichetă, să țin minte. Priceagul a fost dezinfectat și la fel și asta, foarfeca. Din punctul meu de vedere, pentru că altuiul este mai subțire decât portaltuiul, aici merge o crăpătură, fiind la sol aici mai trec câinii mei și posibil să mai atingă. Deci metoda o să fie prin crăpătură. Și o să mai explic în timpul acesta cum se procedează. În momentul în care se face pana, o singură pană se bagă aici, deasupra, dacă luăm așa, deasupra unui mugure se face pana către exterior. Și în momentul în care se face pana, trebuie să se facă cât de cât ascuțită și aici cumva să se facă în forma asta pana, pentru că odată ce îl bag aici, ne interesează să facă contactul cambial pe partea asta,
Și aici să se strângă portaltoiul, să se poată strânge. Atunci crăpătura trebuie să fie puțin mai mare. Cu spatula de la briceag încerc să-l crap și să-l bag sub forma asta. Și acum îl scot afară sau îl introduc în centru. Zona cambială e aici, adică practic sub scoarță, cu sub scoarță de aici trebuie să fie ceva cam paralel. Până nu îl fixez cum trebuie, nu-l las. Îl verificăm și pe lateral, este ok. Și în spate aici el se va strânge în timp, odată ce calusează. Și bineînțeles bag banda asta. Probabil v-ați obișnuit cu mine. Că mai întâi eu aplic pe asta, după care banda izolier cu lipiciu pe bandă. În cazul în care nu am banda aceasta, izolierul întruc pe partea cealaltă să nu se lipească de scoarță. Ca în momentul în care o să îndepărtez banda izolier să nu se dezlipească odată cu scoarță. Dar în condițiile astea merge să lipesc să pun cu lipiciu. Și acum pot să strâng puțin mai tare, astfel încât să se unească partenerii și să înceapă să vegeteze. Am terminat. Aici am pus Florina. Mai fac un Fuji. După care voi eticheta și respectiv, ați văzut, am făcut deja etichetele. Ce am aici? Am Fuji. Partea asta este uscată, o să mă duc cu tăietura până am dat de verde. Și acum voi face tăietura pentru perfecționat. Cel mai bine să se facă dintr-o singură tăiere. Trebuia puțin mai lung. O fac acum puțin mai lung. Mă interesează ca o singură parte să prinde, cealaltă va calusa în timp. O altă metodă destul de sigură și aceasta. Și ca să facem aroganțe, o să încerc altă metodă în vecea aproximativ egală cu Omega. Să vedem dacă mai îmi iese, nu practic des. Dar o încerc acum. Așa, și o voi face aici. Aici o să pun idaredul ăsta. Presupus idared. Și altuirea se face ceva de genul ăsta. Ori așa.
Deci am făcut pana pe port altoi, iar pe altoi se face pana inversă, dar după ce tai o bucată, să mă asigur că ajung în verde. Și se face aceeași copie, dar pe altoi, ceva de genul ăsta. Practic, ca copiem ce face aparatul ăla ieftin și prost. Am făcut veu, îl pupăm aici perfect și cam asta e toată șmecheria și la metoda asta de altoid. Și în cazul în care, cum s-a întâmplat acum, e mai subțire altoiul față de portaltoi, e nicio problemă. Îl egalăm cu muguri exterior pe una din părți. Îl egalasem aici. Asta e toată șmecheria. O să mai fac tot acum și viceversa, veu invers. După cum știți, eu las 1-2 muguri. Așa că de data asta am lăsat câte 2. Numai capetele în zona asta, că nu avem. Aici n-am lăsat nimic din tăiere, ceva verde. Dau la vrăjeală. Să mă aflu și eu în treabă. Dar nu și are rost. Merg în altă parte să vă arăt cum facem veu invers cu un alt soi. Să vedem ce o să fac acolo. Sau o să altuiesc 2 soiuri. Până atunci o să pun etichetele aici. Și am aici, pe acesta am Florina. Am găsit Florina. Etichetele astea v-am arătat cum le produc, cum le fac. Sunt cele mai rezistente, indiferent de ce se găsește în piață. Acesta este Idared. Căutăm etichetă cu Idared. L-am găsit. Și căutăm etichetă cu Fuji. Am găsit și Fuji. Mergem în partea cealaltă să fac 2 într-unul de. Uitați, încă un portal tăi. Bun. Aici aș vrea să pun Fuji și Florina. Clipul ăsta chiar nu l-am gândit de la început.
cum îl voi face. Avem o rană aici, cred că de la trimmer, și am renunțat la ea. O să încerc să pun pe lateral un soi și pe celălalt și în capăt aici un soi, pe lateral pun un soi. Am dat de verde. Cum putem să facem pe lateral? La un singur mugure de data asta. Ceva de genul ăsta. Și aici, când am făcut pana, mai mult o scurtez așa. Și este ceva de genul ăsta. Îl băgăm în tăietură, păstrând proporțiile. Și aici vin cu o tăietură fix unde am făcut această margine. Și el are, poate să facă contact și pe partea asta și aici. Și cu banda ne apucăm de treabă. O să mă încurce dacă fac altuirea în zona asta, așa că las un singur muguraș. Așa, și am spus acum că o să fac altuirea inversă față de ce ați văzut până acum. Asta înseamnă că aici trebuie să fac V-ul ca la aparatelele ieftine de altuit. Și așa voi face, să vedem ce o să iasă. Trebuie să mă duc cu ea până la jumătate. Și aici îmi cer scuze că mă întorc, dar n-am ce să fac. Asta e situația. Trebuie să iau și partea asta la altă până la jumătate. În funcție de ce fel și de cum iese V-ul, o să fac copia pe altui. Deci, practic, trebuie să fac această copie pe altui. Tai până dau de verde. Și copia asta o fac pe altui. Trebuie puțin mai mult, mai lung. Și hop, ăsta-i. O să-l strâng puțin așa la vrăjeală până când îl fixez. Cum am făcut și în partea cealaltă. Așa, și acum îl întăresc cu bandă izolier. Și mai strâns să nu se mai miște.
Și atât. Pun etichetele și am cam terminat treaba aici. În episodul următor o să vedeți cum altuiesc piersicul în cais. Până la episodul următor puteți să vă uitați la ce am făcut înainte de acest